Bine te-am găsit la acest exercițiu de setare a obiectivelor. Dacă ai revenit, în primul rând felicitări. Având deja setate obiectivele, poți trece direct la secțiunea a doua. Dacă ești aici pentru prima oară, ascultă în continuare, întrucât acest exercițiu îți va putea schimba viața în bine. În primul rând, aș vrea să mulțumesc membrilor canalului pentru susținere și tuturor celor care revin pe acest canal, indiferent care este motivul lor. Dacă nu ești încă abonat, consideră să o faci și dacă vrei să-i ajuți și pe alții să ne găsească, apasă butonul de like. Alegând să practici acest exercițiu, înseamnă că reușita și succesul tău sunt aspecte importante pentru tine. Precum un vapor care pleacă dintr-un port către o nouă destinație, noi trebuie să ne definim bine obiectivele pentru a le putea atinge. Vaporul nu va reuși niciodată să ajungă la destinație dacă destinația nu a fost bine definită sau bine aleasă. Un vapor care nu se îndreaptă către nicăieri anume, din întâmplare cu ajutorul valurilor poate să ajungă într-o destinație, însă poate de asemenea să plutească în derivă pentru totdeauna. Este important să practici acest exercițiu cu mine sau pur și simplu prin repetarea obiectivelor pe care le vom seta împreună, cel puțin o dată pe zi, pentru a-ți reaminti destinația în care vrei să ajungi. Poți repeta acest exercițiu în momentele grele ale zilei în care răbdarea ți este pusă la încercare sau oricând crezi tu de cuviință. Repetarea obiectivelor pe care le vom crea împreună îți vor aduce claritate și îți vor inspira mintea să vină cu idei pentru împlinirea lor. La momentul potrivit am să te rog să oprești videoul și să găsești o foaie de hârtie pe care am să te rog să scrii fiecare obiectiv. Scriindu-le va fi primul pas pentru a le aduce în realitate. Însă înainte de a începe, va trebui să setăm câteva reguli pentru ca aceste obiective să nu ajungă să ne copleșească și să renunțăm la acest obicei foarte important. În primul rând, obiectivele pe care ni le vom pune în fiecare dintre aspectele vieții noastre vor fi realistice. Trebuie să credem că putem atinge aceste țeluri cu uneltele și cu cunoștințele pe care le avem în momentul acesta la îndemână. Aceste obiective nu trebuie să fie extraordinar de mari, dar nici extraordinar de mici. Aceste obiective trebuie să fie o provocare pentru noi, însă una realistă. Aceste obiective trebuie să fie cât mai specifice cu putință și cât mai detaliate. Vreau să fac mulți bani nu este un obiectiv. Probabil că la momentul de față faci deja mai mulți bani decât altcineva și atunci acest obiectiv nu va avea relevanță. Obiectivele trebuie să poată fi măsurate într-un fel sau altul. Trebuie să poți ține cont de reușitele tale și să le poți răsplăti. Dacă obiectivul ales de tine trece de toate aceste condiții, dacă este realistic pentru tine, dacă este specific și detaliat, dacă poate fi măsurat și este delimitat în timp, atunci îl poți folosi precum unul dintre coordonatele destinației tale. Acum că știm care sunt regulile, am să te invit să îți setezi obiectivele pe partea financiară, obiectivele legate de sănătate, legate de familie și relații și altele la care tu aspiri. Acum ia o coală de hârtie și notează. Sunt atât de fericit pentru că în acest an am făcut suma X de bani făcând X activitate. Știu, este puțin ciudat să spui că deja ai făcut acești bani, însă această afirmație trebuie să fie formulată așa pentru ca mintea noastră subconștientă să o poată asimila mai bine. Dacă încă nu știi din ce activitate anume poți face acei bani, notează acolo cel mai apropiat lucru din care crezi că vei face asta sau în cel mai rău caz lasă gol pentru că în timp acel lucru se va clarifica. Sunt atât de fericit pentru că în acest an am făcut suma de 30.000 de euro din comerț online. Ar putea suna un obiectiv. Oprește acum videoul, gândește-te și când ești gata vom putea continua. Hai, oprește-l! Gata?
Bravo! Ăsta este primul tău obiectiv. Felicitări! Nu te mai gândi dacă este obiectivul corect dacă nu ești sigur. Aceste obiective le vom putea ajusta în timp. Nu e nimic bătut în cuie. Să trecem la obiective pentru sănătate. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea ieșind de 3 ori pe săptămână la alergat și gătind mâncare sănătoasă de 4 ori pe săptămână. Nu uita, obiectivul trebuie să fie realizabil și poate viza orice aspect al vieții tale. Poți spune, de exemplu, sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea lăsându-mă de fumat folosind gume de mestecat cu nicotină. Însă atunci când obiectivul va fi atins, va trebui să îl înlocuiești cu altul. Atunci când ți-ai notat obiectivul pentru sănătate, putem trece la cel pentru relații. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală întâlnindu-mi perechea potrivită, ieșind în oraș de 3 ori pe săptămână. Bineînțeles, dacă deja ai în viața ta acea persoană, poți formula altfel. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală, consolidându-mi relația cu X, ieșind la întâlniri romantice de X ori pe săptămână. Bravo! Acum trebuie să ai câte un obiectiv scris pentru toate aceste aspecte. Dacă ai mai multe obiective pentru fiecare categorie, scrie-le în același format pentru că le vom repeta împreună în câteva momente. Te încurajez să împărtășești aceste obiective cu noi lăsând un comentariu. În acest fel îți vei face publice obiectivele și asta te va face să te străduiești mai mult să le împlinești. Oprește videoul și când ești gata cu lista ta de obiective, dă din nou play. Bine te-am regăsit! Felicitări pentru că ești aici și pentru că ți-ai stabilit direcția în care te îndrepți. Dacă ți-ai reținut obiectivele, rostește-le atunci când îți voi spune eu. Dacă nu, citește-le de pe foaie cu voce tare sau în gând, însă încearcă să te vezi în acele situații. Încearcă să simți orice sentiment care ți este creat, fiecare senzație creată de rostirea acestor cuvinte puternice. Nu uita că atunci când te afli în situații dificile în timpul zilei să ți le reamintești sau să te gândești la ele. Voi rosti fiecare obiectiv de 10 ori. Dacă ai mai multe obiective în una dintre categorii, rostește-le pe rând. Încotro se îndreaptă acest vapor. Obiective financiare. Sunt atât de fericit pentru că în acest an am câștigat suma de... Sunt atât de fericit pentru că în acest an am câștigat suma de... Sunt atât de fericit pentru că în acest an am câștigat suma de... Sunt atât de fericit pentru că în acest an am câștigat suma de... Sunt atât de fericit pentru că în acest an am câștigat suma de... Sunt atât de fericit pentru că în acest an am câștigat suma de... Sunt atât de fericit pentru că în acest an am câștigat suma de...
Sunt atât de fericit pentru că în acest an am câștigat suma de... Sunt atât de fericit pentru că în acest an am câștigat suma de... Sunt atât de fericit pentru că în acest an am câștigat suma de... Obiective de sănătate. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit sănătatea. Obiective pentru relații. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală.
Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală. Sunt atât de fericit pentru că în acest an mi-am îmbunătățit viața personală. Lasă aceste obiective să îți ghideze acțiunile, precum coordonatele unui vapor îl direcționează pe acesta în portul dorit. Reține aceste cuvinte, întrucât ele îți vor deveni realitatea. Revino la acest exercițiu în fiecare zi, cel puțin o dată pe zi, fie ascultând acest video, fie doar prin repetarea acestor obiective atunci când găsești momentul potrivit. Îți doresc numai bine pe data viitoare.